La începutul anilor 70, fotografia analogică atinge un nivel de maturitate tehnică fără precedent. Aparatele sunt fiabile, obiectivele sunt performante, iar fotografia devine un instrument esențial pentru presă, documentare și istorie. Pentru Canon însă, acesta este momentul în care toate piesele încep să se așeze. În anul 1971, Canon lansează unul din cele mai importante aparate din istoria sa, Canon F1. Canon F1 nu este un aparat pentru amatori. Este gândit din start ca un sistem profesional complet. Corpul este construit pentru a rezista în condiții extreme, iar modularitatea este una din caracteristicile sale definitorii. Aparatul poate schimba vizorul, ecranul de focalizare, motorul de film și numeroase accesorii. Canon F1 este o unealtă de un obiectiv de vitrină. Acest aparat devine rapid preferat de fotojurnaliști, în special în contexte dure, războaie, proteste, evenimente istorice. Canon F1 ajunge să fie prezent în unele din cele mai importante momente documentate fotografic în anii 70 și 80. Montura FD joacă un rol esențial în acest succes. Obiectivele FD sunt robuste, precise și extrem de variate. De la unghiuri largi la teleobiective, Canon oferă fotografilor un sistem complet, coerent și predictibil. În această perioadă, Canon își rafinează constant optica. Lentilele devin mai luminoase, mai corecte optic și mai fiabile mecanic. Se conturează treptat ceea ce mulți vor numi mai târziu look-ul Canon. Imagini echilibrate, naturale, cu un contrast plăcut și tonuri realiste. Anii 70 și începutul anilor 80 sunt ani de consolidare. Canon nu doar că produce echipamente bune, dar învață să asculte piața profesională. Feedback-ul fotografilor influențează direct evoluția produselor. Până data viitoare, vă doresc amintiri frumoase!